În acest video vom face un exercițiu de imaginație. Ne vom imagina că suntem angajați într-o întreprindere care vrea să își îmbunătățească procesele prin dezvoltarea digitală. Într-un meeting de brainstorming s-a dezvoltat următoarea oportunitate: îmbunătățirea proceselor de facturare prin dezvoltarea digitală. Din această oportunitate s-a dezvoltat inițiativa de a crea o pagină de internet pentru a completa facturi. Iar din această inițiativă s-a dezvoltat următoarea poveste: un generator de facturi, interfața de bază. Pentru această poveste am creat o nouă tablă și anume tabla generator de facturi, unde am definit povestea în detaliu. Ca și utilizator, vreau să am posibilitatea de a completa un formular cu datele necesare unei facturi pentru clienții mei. Formularul trebuie să îndeplinească următoarele cerințe. Conține 3 seturi de câmpuri de intrare: informații furnizor, informații beneficiar, detalii factură. Fiecare set are următoarele câmpuri de intrare. Avem nume furnizor, codul unic de identificare furnizor, adresă furnizor. Pentru informații beneficiar avem nume beneficiar, codul unic de identificare beneficiar, adresă beneficiar. Pentru detalii factură avem data facturii, descriere, valoarea totală fără TVA, cota TVA cu opțiunile 19%, 9%, 5%, 0% scutit. Toate câmpurile de intrare marcate cu steluță sunt obligatoriu de completat. Am împărțit această poveste în alte două povești. Prima parte, crearea celor 3 seturi de intrare. Ca și utilizator vreau să pot diferenția vizual ușor seturile între ele, iar numele fiecărui set să fie afișat deasupra acestuia. Cea de-a doua parte, crearea câmpurilor de intrare. Ca și utilizator vreau să pot identifica fiecare câmp de intrare în parte, ce date colectează. Fiecare câmp de intrare trebuie să fie însoțit de o etichetă vizibilă și explicită, label, care descrie în mod clar tipul de date colectate. Atunci când câmpul de intrare este gol, acesta trebuie să includă un substituent, placeholder, care oferă o descriere sugestivă a valorii care trebuie introdusă. Câmpurile marcate ca obligatoriu trebuie să fie validate înainte de trimiterea formularului. Dacă un câmp obligatoriu rămâne gol la trimiterea formularului, formularul nu va fi trimis, va fi afișat un mesaj de eroare specific în câmpul respectiv, indicând faptul că introducerea unei valori este necesară. De exemplu, acest câmp este obligatoriu. Pentru a verifica progresul mai ușor, am adăugat acestei povești setul de câmpuri de intrare pentru informații furnizor, setul de câmpuri de intrare pentru informații beneficiar și setul de câmpuri de intrare pentru detalii factură. Înainte de a începe să programăm, mai întâi vom crea o schiță a paginii noastre de internet bazată pe cerințele poveștii. Pentru aceasta, eu am ales programul Figma. Și cam așa arată schița finală, bazată pe povestea noastră. Avem structura de bază formată din elementul HTML ce cuprinde elementele head și body. Elementul head cuprinde elementul title, care afișează titlul paginii noastre de internet. Elementul body, care conține două elemente. Elementul H1, care afișează textul generator de facturi. Și elementul form, care va cuprinde cele 3 seturi de câmpuri de intrare. Apoi, fiecare set de câmpuri cuprinde câmpurile lui specifice de intrare. Începem să programăm. Primul pas, vom crea un folder în locația noastră de dezvoltare, generator de facturi. Vom deschide Visual Studio Code și în Visual Studio Code vom deschide folderul nostru nou creat. Open folder, generator de facturi, selectare folder. Aici vom crea un nou fișier, vom numi index.html. Primul pas, vom crea structura de bază. Salvăm și deschidem pagina în serverul nostru local. Vom schimba titlul cu acela care este în schiță. Ce am salvat, automat pagina titlului s-a schimbat. Următorul pas, vom începe să creăm structura body. Primul element, H1, Visual Studio Code ne ușurează munca. Nu trebuie decât să scriem numele etichetei elementului, H1, apoi Enter, adăugăm textul ce va fi afișat în acest element.
Observăm schimbările în pagina de internet. Haideți să inspectăm pagina. Click dreapta, Inspect. Activăm inspectorul de elemente, click stânga și apoi doar punem mouse-ul pe elementul nostru H1. Browserul ne oferă foarte multe detalii despre acest element. Click stânga pe element, dreapta jos observăm definiții standard pentru acest element cum browserul îl afișează. Cum cerințele nu specifică un anumit design, vom lăsa aceste setări standard și vom merge mai departe. Cum vom crea elementul form? Observăm că Visual Studio Code adaugă automat un atribut acestui element, și anume Action, care așteaptă o valoare. Visual Studio Code ne oferă detalii despre acest atribut. Valoarea trebuie să fie un link care va procesa informația atunci când formularul va fi trimis. Noi deocamdată nu vrem să atribuim o valoare, pentru că vrem doar să construim interfața de bază. De obicei, această valoare este linkul către un server care va procesa formularul trimis. Deocamdată nu ne trebuie acest atribut, îl vom șterge și îl vom înlocui cu un alt atribut care se numește ID. Și cod ne oferă informații despre acest atribut și ne spune că este un identificator unic și care trebuie să fie unic pe tot documentul. Vrei să știi mai multe detalii despre aceste lucruri? Poți apăsa pe linkul oferit de Visual Studio Code și vei fi redirecționat către o pagină de internet oficială care oferă documentație. Aici învățăm încă un lucru despre atribute și anume că sunt de categorii diferite. Acest atribut, spre exemplu, este un atribut global, ceea ce înseamnă că îl putem aloca oricărui alt element. Noi vom da valoarea facturi form. Pentru a putea diferenția seturile de câmpuri de intrare între ele, vom folosi elementul field set. După schiță observăm că acestea sunt parte din elementul form. În Visual Studio Code vom crea aceste elemente în elementul form, field set, nu apăsăm Enter, ci steluță 3, pentru că vrem să creăm 3 deodată. Visual Studio Code oferă această posibilitate de a crea mai multe elemente deodată printr-o sintaxă anume. Alt, în următorul field set, click stânga, în următorul la fel click stânga, apoi Enter și urmărind structura vom crea un element legendă. Cum să afișăm titlul pentru fiecare set de câmpuri de intrare în parte. Acesta va fi introdus în elementul legend. Să observăm schimbările. Inspectăm elementul form, vedem că și el are anumite atribute standard, apoi elementul field și elementul legendă. Schimbând la tabla noastră de progres, am îndeplinit una din condiții, și anume crearea celor 3 seturi de intrare. Putem închide direct acest to-do. Acum ne vom concentra pe următorul lucru. Definirea setului de câmpuri de intrare pentru informații furnizor. În primul set de câmpuri vom crea label-urile și input-urile. Pentru primul set avem nevoie de 3 label-uri și 3 tipuri de input. Vom crea label-urile prima dată. Le vom așeza una sub cealaltă. Poți citi mai multe despre acest element. În principiu, este o etichetă pentru un anumit câmp de intrare. Atributul for specifică o valoare, și anume valoarea ID-ului câmpului de intrare pentru care va fi afișat textul. Acum să creăm primul câmp de intrare. Îi vom da ID-ul nume furnizor. Atributul for pentru label va primi aceeași valoare, iar asta conectează un label cu un input. Textul va afișat, îl vom introduce în elementul label. Să observăm schimbările. Activăm inspectorul de elemente. Avem un nou atribut care se numește tip. Acesta determină tipul de dată care este acceptat ca și input, spre exemplu, în acest caz text. Acum voi finaliza următoarele câmpuri de intrare. Avem un nou element și anume text area. Text area este unul din elementele care are o etichetă deschisă și una închisă,
dar nu acceptă un content. Indiferent de ce content vom introduce, înăuntru acestuia nu va fi afișat. Aceasta este structura lui. Avem un atribut nou care se numește name, numele controlului de input. Acesta este injectat pentru orice câmp de intrare care este folosit într-un element form pentru ca acesta să colecteze date introduse. Așa că vom defini pentru celelalte câmpuri de intrare acest atribut. Acum observăm schimbările și verificăm cerințele. Fiecare câmp de intrare trebuie să fie însoțit de o etichetă vizibilă și explicită, label, da, avem, care descrie în mod clar tipul de date colectate. Atunci când câmpul de intrare este gol, acesta trebuie să includă un substituent, placeholder, care oferă o descriere sugestivă a valorii care trebuie introdusă. Asta vom face acum. Pentru fiecare câmp de intrare vom defini un placeholder. Observăm schimbările. Încă o dată cerințele. Câmpurile marcate ca obligatorii trebuie să fie validate înainte de trimiterea formularului. Câmpul obligatoriu rămâne gol la trimiterea formularului. Formularul nu va fi trimis, va fi afișat un mesaj de eroare specific în câmpul respectiv, indicând faptul că introducerea unei valori este necesară. De exemplu, acest câmp este obligatoriu. În primul rând, pentru aceasta va trebui să definim un buton care va trimite formularul. De obicei, acesta este plasat ca și ultimul element în elementul form. Așa se creează un buton. Dar pentru a fi considerat ca un buton care trimite un formular, acesta trebuie să aibă un anumit tip specific, și anume type. Și aici Visual Studio Code oferă posibilitatea de a alege ce fel de tipuri poate fi un buton. New, Reset, Submit. Submit este pentru a trimite formulare. Hai să încercăm butonul. Atunci când am apăsat pe buton, pagina de internet s-a actualizat și a trimis formularul către ea însăși. Unde ne putem da seama? După linkul din pagina de internet. După numele paginii noastre de internet avem semnul întrebării, nume furnizor cu valoarea câmpului, este egală cu nimic, în acest caz, apoi urmează celelalte câmpuri de intrare pe care noi le-am oferit atributul name. De aceea este atributul name important pentru câmpurile de intrare. În acest caz am trimis un formular cu valorile respective goale. Numele furnizorului, codul unic de identificare și adresa sunt obligatorii. Asta poate fi ușor reparat prin adăugarea atributului required pentru fiecare câmp de intrare. Din nou, cu Visual Studio Code selectăm fiecare câmp de intrare în parte, Alt și click, spațiu, required. Acum încercăm să trimitem formularul din nou. Observăm că pentru câmpurile required suntem întâmpinate de un mesaj care ne roagă să introducem ceva în acest câmp de intrare. Haideți să mai inspectăm o dată acest prim set de câmpuri de intrare. Avem o legendă și anumite label-uri și input-uri. Observăm că în elementul form, seturile sunt așezate una sub cealaltă. Ce definește asta? Proprietatea display block. Și anume, un display block ocupă toată lățimea paginii. Așa că următorul element va fi afișat sub celălalt. Dacă inspectăm elementele label și input, observăm că acestea nu au definită proprietatea display. Și anume, acestea vor ocupa în lățime conținutul lor. Putem schimba acest lucru pentru fiecare element în parte prin atributul style, unde vom defini valoarea setării display. Vom selecta fiecare element în parte care vrem să-l schimbăm, în acest caz toate label-urile și input-urile din primul set. Prin aceasta am modificat setarea display pentru aceste elemente. Aici o să fac o mică corectură. Display block ocupă lățimea totală a elementului părinte, în acest caz a elementului field set. Display block pentru input nu are absolut nicio relevanță, așa că putem să le eliminăm. Poți încerca asta prima dată în browser. Ai selectat elementul pe care vrei să-l inspectezi și aici la stil te activezi display block. Înapoi la cerințe, am împlinit unul din puncte și anume setul de câmpuri de intrare pentru informații furnizor.
Restul seturilor de câmpuri de intrare îți vor rămâne ție ca și temă. Și anume, setul de câmpuri de intrare pentru informații beneficiar, setul de câmpuri de intrare pentru detalii factură. Va trebui să le finalizezi structura HTML așa cum am făcut-o eu pentru primul set de câmpuri de intrare. Îți urez mult succes, like și subscribe dacă ți-a plăcut și pe data viitoare!